Antonia! Antonia! Avem? Antonia! Eu m-am pus live pe TikTok. Wow, ce mișto! Antonia! Antonica! Wow, ce frumos! Ține-o, prințesa! Antonia! Ține-o, prințesa! Faci tu pe Facebook? Live? A căzut, da, a căzut. Hai să băgăm un live. Nu știe cu ce să... Nu știe ce să atingă, da. Are vreun nume? Infinity Studio, dacă o găsești. Infinity Studio. Suntem la shooting cu Antonia și Adnana. Antonia și Adnana. Stai că să dau aici o lumină. Și sclavă. Deci nu găsesc nunța. Așa, acum. Astăzi face poze superbe, norocite. Ce-i faci, mami, acolo? O descalți? Îți place, mami, la poze? Îi le dau libertatea. Da. Antonia. Bye. La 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 la, ce frumos. Ia uite! Se fi zis să fac așa cu rochea, nu... Da, o ridic așa în sus. Așa, mami, da! Bravo! Așa! Ia uite ce rochiță frumoasă avem noi! Ia uite! Deci cel mai mic model al meu, da? Chiar cel mai mic model! Bravo! Hai și sus aici lângă colivie, uite așa se scrie. Așa! Așa! Perfect! Bravo, bravo, bravo! Zice și ea bravo! Bravo! Mami! Bravo! Așa! Ce-a zis? Ce râde! Ce-a zis? Ai, bă!